la dosar. Iubi, uite taxiul. ليكي بنت ناحية بكل طعم شيء تجيه وصورته Su mexicano y mexicano me queda una competencia de intercambio de cultura. Más que todo de todo, porque de país intentăm toată treaba. Și apoi am început să vin la clase și am luat. Atât de timp pe anul nu pot mai Și am făcut rate, știi? Și am venit la tata, am venit cu un specific, era normal, dar am uitat să plec cu m-a făcut cu atât. Doamna, dar este bune! Care, dar făcut o funcționare care e 3 miliarde de euro. Pentru mine, pentru 2000 de lei, că am studiat 2 zile în nebor, cum îmi pui pe la intensile de test? Asta e interesant.
Ja, das Erz ist nicht genommen und wir beide deftig. Baby vampire. Mai rai pe strada. Era Stresat mari, fotografa. Ai spus că ești în DM, Sighișoara? DM? Da, da, acolo, acolo. Am avea să întrebăm de asta. Mamă, gata, Nihama, lasă-l! Les œufs de merde. Nu, mergem la magazin. Și după aia ne arată doamna. Acolo cred că s-a dus.
Vreau să le stric pe
Așa nu și acum, da. Mama.
Przyjemy, a to drugie słowo. To co teraz? Îmi pare rău. Păi nu, trebuie să deschide cu bun, știi că Servicii care se și asta e. Nu bine, pentru că statul...
Nu pe ăla ne-ai urcat atunci? Aveți sediu vis-a-vis de Lidl, în Craiter, acolo? De colț. Fica mais juntinho. Dobra. Andiamo per... Adesso la voleva tipo che mi viva. A per non vedem, ma halu a zůstane na seru. Na té mají tu hlavně. Ce-ai făcut? Adică... Cu ce ocazie pe aici?
Ja, alleen op een stuk wat er goed uit. Deci am niște bani de Da, păi ne-a făcut el cerere. Ah, nu?